Bună ziua, dragii mei ragi, bine v-am găsit! Dacă vă simțiți atrași de acest videoclip, înseamnă că e un mesaj aici pe care e bine să-l auziți. Haideți să vedem care este energia următoarelor 7 zile și care este sfatul cărților de tarot și de oracol. Vom deschide citirea prin a afla ce element astrologic va avea o importanță deosebită pentru dumneavoastră în perioada următoare. Poate fi o zodie, poate fi o planetă sau poate fi o casă astrologică. Așadar, haideți să vedem. Avem Luna, care ne vorbește despre emoții, despre a ne conecta la sentimentele noastre. Este cartea reprezentativă pentru cei din zodia Rac. Lucruri ce țin de familie, lucruri ce țin de chestiuni spirituale. E o perioadă foarte bună a vă conecta la lucrurile care țin de familie, poate din generație în generație. Așadar, e foarte important, poate să vedeți în harta dumneavoastră unde pică această lună, în ce aspect. Iar ne vorbește de asemenea despre memorie, despre ce avem noi ca și amintire. Haideți să vedem tarotul ce ne oferă ca și mesaj. Și karma la baza pachetului. Avem un 2 de cupe. Pentru dumneavoastră e foarte importantă o relație, tu cu celălalt, sau poate dacă e vorba de carieră, dumneavoastră și colegii de la serviciu. Un parteneriat aici este foarte încercat, pentru că văd că sunt destul de multe provocări, dar nu trebuie să vă gândiți că sunteți singuri, pentru că aveți aici un sprijin. Dacă e vorba despre o relație sentimentală, îmi arată că lucrurile pot fi îmbunătățite dacă se păstrează un moment de echilibru, dacă tu te raportezi la celălalt și vorbești foarte deschis despre aceste sentimente, pentru că poate celălalt nici nu știe ceea ce simți sau care sunt emoțiile care te supără, ce te-a deranjat. Pentru că aici, în inima asta, sunt 3 spade, dar 3 spade astea pot fi ținute de mult timp. Poate e un moment în care trebuie să nu mai strângi așa, să nu mai ții, să nu mai acumulezi toate durerile astea. E momentul să eliberezi și poți eliberarea asta să o faci printr-o iertare, printr-o iubire față de aproapele tău. Acum, pentru unii, poate e momentul în care această inimă se vindecă și se face această vindecare cu ajutorul unei regine de monede. Regina asta de monede este o persoană care e foarte blândă, e foarte calmă, e o soție dedicată, este o mamă, o bunică foarte bună, are grijă de familia sa. Deci aici e timpul, dacă te deranjează ceva, să vorbești foarte clar și să-i comunici celuilalt ce te deranjează. Poate pentru unii e faptul că munciți foarte mult și parcă simți că celălalt nu te apreciază. Dar nu lăsa pe celălalt ca să știe care sunt gândurile tale, pentru că nu are de unde să știe. Deci aici e nevoie să comunici. Poate pentru o parte dintre dumneavoastră în perioada următoare e foarte important să se vindece
Această inimă care poate este inima rănită a tuturor femeilor sau tuturor bărbaților din neam. Poate participați la o constelație familială, cum sunt ei așezați aici în acest cerc. Vindecați ceva, poate și îndepărtați o karmă. E un moment în care reușiți să îmbinați partea de carieră cu partea de familie, dacă vă deschideți foarte mult și comunicați cât mai deschis la ceea ce înseamnă pentru dumneavoastră responsabilitate. Pentru că aici regina de monede, ea este foarte responsabilă, dar este foarte serioasă atât în serviciu pe care îl are în carieră, dar este responsabilă și acasă. Ia să vedem oracolul energiilor. Care vă îndrumă să luați un moment de pauză și să vă odihniți. Această carte mi arată că e timpul, poate să mai puneți pe stop în cazul în care ceva vă neliniștește, în cazul în care ceva vă supără. Poate a fost o perioadă în care nu v-ați simțit bine. Nu trebuie să trageți mai mult de corpul dumneavoastră sau de inima dumneavoastră, pentru că ea cere un moment de liniște, un moment de relaxare. E foarte important să vă luați câteva ore, poate chiar să vă odihniți, să vă relaxați, iar pentru aceia dintre dumneavoastră care trec printr-o supărare împreună cu partenerul, pur și simplu să meditați, să vedeți cum poate fi această situație rezolvată și să nu creați mai mult conflict decât este, pentru că lucrurile pot fi îmbunătățite dacă în primul rând vă deconectați și sunteți echilibrați dumneavoastră. Deci aici e timpul unei pauze, poate ascultați niște meditații, poate ascultați așa o muzică care vă calmează. E momentul să prindeți și această încredere în propria persoană, chestiuni ce țin de lucruri materiale. Chakra 2 ne vorbește despre siguranță materială, despre bunuri. Poate vă preocupă sau aveți o neliniște în ceea ce privește situația materială, dar cu cartea aceasta a familiei fericită îmi arată că lucrurile se vor rezolva. Iese curcubeul și pe strada dumneavoastră, o perioadă în care reușiți să vă găsiți starea de bine. La final veți avea parte de această liniște sufletească, această bucurie și acest moment plăcut. Ia să vedem și care este animalul care vă ghidează în această perioadă. Avem spiritul vacii, care ne vorbește despre abundență, faptul că miracolele se întâmplă și că e timpul să creați, să dați acestei imaginații forța necesară de a crea viața mult dorită, pentru că aici există multă prosperitate și multă abundență, dar trebuie să vă conectați la acea emoție, la acea frecvență a bucuriei, a acea emoție a belșugului. Să nu stați în teamă, să nu stați în frică, pentru că atunci când ți-e teamă, când ți-e frică, când te gândești la lucruri dureroase, nu ești în frecvența prosperității. Deci e bine aici să intrați în această frecvență a păcii, a liniștii, a iubirii, iar prosperitatea atunci va apărea.
Acestea au fost mesajele, vă mulțumesc că ați fost alături de mine, apreciez comentariile dumneavoastră. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul meu, vă invit să o faceți pentru a primi noutăți când postez, abonarea fiind gratuită. Vă urez toate cele bune, să aveți o săptămână minunată, pe curând, pa, pa!